Și acum să mai dezlegăm noi din secretele la doamnele florărese, care ne vând ghivece de tufănică de unică folosință, adică o pui în pământ și următorul an nu mai iese. Numai că la mine ține. Da, deci din vreo 5 fire de tufănică, uitați ce am făcut. Secretul știți în ce constă? Ca să fie atât de des, trebuie ciupite vârfurile. Pac, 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 pac. Și să vă mai dezvălui ceva. Tufănica, ca orice plantă când are lăstari tineri, este atacată, dacă vedeți, să măresc eu imaginea. Este atacată de niște musculițe negre. Uite-le aici. Vedeți? Ia uite și aici. Ia uite, sunt ciopor. Faceți o soluție din ori mospilan, dar este insecticid, este chimical, ori dacă nu, deci am făcut eu, din ardei iute pus într-o sticlă de 2 litri de apă, ardei iute, vreo 5 ardei iuți cu sămânță cu tot, uscați de anul trecut, că eu folosesc și produse de-astea bio. 5 ardei uscați, am mai pus și niște frunze de urzică și rostopască și mă duc imediat, înainte să vă arăt busuioc, că eu am plantat busuioc peste tot, lângă Leuștean, să vă arăt, am făcut deja 45, să vă arăt sticla. Și aici mai am încă, vedeți? Uite semințele de ardei, miroase